decât câștigă, de câștiga, decât să rămânem niște oameni așa semi-roboți sau roboți cum se practică în ziua de astăzi. Felicitări tuturor participanților, felicitări domnule primar, în primul rând că ați preluat o moștenire, o continuați și sunt convins că o să o duceți la un alt nivel, cum faceți de la an la an și o să o dați mai departe la un moment dat. Altora care, vrând nevrând, vin după noi, că asta este soarta și viața. Și fără doar ce poate, nu poate fi decât nu doar emoționant și îmbucurător, ci mai ales energizant faptul că o mulțime din copiii dumneavoastră, ai noștri, încep să resimtă românește, încep să vorbească pe graiul străbunilor noștri, să le poarte portul, să le poarte tradițiile. Și de asta meritați felicitat, domnule primar, și să ne vedem și la 100-a ediție, la centenar. Iar noi, ca autorități, o să continuăm să dezvoltăm tot ce înseamnă infrastructură în județul Vrancea și nu numai, dar suntem în Vrancea, suntem la Jitia, unde sunt niște investiții foarte frumoase, în derulare, și cu buget local, și cu buget guvernamental, și infrastructură locală, și infrastructură națională. Dar eu anul trecut v-am spus că nu mă las până nu o să devină realitate. Aici va ține foarte mult de fiecare dintre vrânceni, dintre dumneavoastră, să avem continuitate. Noi responsabilitate avem, trebuie să avem și continuitate. Și aici mă refer la ar fi cunoscut-o și drumul durerii de la Jitia la Vintileasca sau de la Jitia la Dumitrești, în ambele sensuri, care trebuie să-i vină rândul și am avut mai multe discuții și întâlniri cu reprezentanții drumurilor naționale și județene și regionale și suntem în diverse etape administrative ca acest drum al groazei să devină un drum al normalității vremurilor pe care le trăim. Și fără doar și poate, că vedeți că lucrurile nu se întâmplă peste noapte, că asta este omenirea și e bine să rămână așa puțin imperfectă, care frumosul ei și imperfecțiunea de multe ori, dar am început cu pași timiști, dar am început. Și o să continuăm, asta contează cel mai mult, podul de la Jitia din fața primăriei, cu drumul național spre Bisoca, a început, va începe și Vintileasca Jitia, de la Bahnele de sus până la Jitia, ca să interconectăm toată zona montană și premontană a județului Vrancea cu județul Buzău și județul Bacău. Asta e una din strategiile de viitor pe termen mediu și lung pe care le am în vedere și în portofoliu, iar în ceea ce privește sprijinirea autorităților locale, începeți o mulțime de proiecte și la Jitia începeți din nou modernizarea drumurilor, tot cu bani guvernamentali și la sigur în continuare pe destoinicul dumneavoastră primar al comunei Jitia și de întreg sprijinul și de colaborarea mea și a Guvernului României pe care îl reprezint vremelnic. În rest, Dumnezeu să ne ajute, să ne lumineze, să ne binecuvânteze și cu înțelepciune, dar mai ales cu inimă bună de oameni, pentru că în fond și la urma urmei toți suntem oameni și trebuie să rămânem oameni, indiferent de drumurile pe care Dumnezeu ne le așează și pe care mergem. Doamne ajută! Vă mulțumim, domnul prefect, și vă mai așteptăm pe la noi și vă mulțumim pentru tot ceea ce ați făcut pentru Jitia și toată Valea Râmnicului și vă așteptăm în continuare să... Cu drag. Nici n-aș pleca de aici, știți bine. Așa. Vreau să vă mânez o diplomă de onoare. Da, mulțumesc. O accept doar dintr-o complezență și o prietenie extraordinară care o am cu dumneavoastră, dar asta contează foarte puțin sau deloc. Contează omenia dintre noi, colaborarea care o avem și eu și domnul primar, ca și cu ceilalți primari, strângerea de mână sau vorba aia românească. Vorba-i vorbă, fără hârtii, fără altfel de angajamente, mână pe Biblie. Am spus, am făcut. Am așa spus, așa vom face. Așa este, domnul. Aplauze pentru domnul prefect al județului Vrancea, dragii mei. Mulțumim pentru aceste cuvinte minunate. Dați-mi voie să îi mânesc și eu, domnului primar, o diplomă de onoare. Vă mulțumesc. Și mai am ceva. O surpriză.
În ciuda faptului că suntem aici la Vrancea, în patria vinului, de data aceasta, am venit cu un mesaj de pace și de bună credință din partea Dobrogei. Pentru că ați intrat în hora noastră tradițională și ați apreciat tradițiile, portul popular, susțineți tot ceea ce înseamnă cultură în județul Vrancea, în virtutea unui parteneriat pe care eu l-am cu Crama Murfatlar, dați-mi voie să vă ofer, dumneavoastră, domnule prefect, și dumneavoastră, domnule primar, vinul de colecție de la Crama Murfatlar, care se numește Hora. Mulțumesc foarte mult! Și eu vă mulțumesc! Vă mulțumim! Sunt convinsă că este la fel de bun ca vinul de Vrancea. Să-l savurați cu drag și când veți bea un pahar din vinul Hora, să vă amintiți, iată, de ansamblul Pandora, care a dansat Hore minunate, de plaiul nostru minunat vrâncenesc și să dea Dumnezeu să ne vedem sănătoși. Da, despre ansamblul trebuie spus așa, că fac niște eforturi deosebite. În primul rând, părinții și instructorilor, care sacrifică foarte mult și material și ca timp, iar timpul nu poate fi cumpărat sau înapoiat de nimeni, în afară de Dumnezeu, iar ei, pentru că în loc să stea în fața tabletelor, a dispozitivelor și a altor beneficii pe care vremurile actuale le oferă, aleg să învețe ceea ce străbunii noștri și ei la rândul lor au preluat și să-l ducă cât mai sus. Iar pentru asta nu trebuie doar felicitați, trebuie susținuți și mai ales trebuie să existe o prezență masivă și o susținere masivă din partea tuturor comunităților. Pentru că în fond și la urma urmei, ăsta e neamul nostru românesc. Doamne ajută! Doamne ajută! Vă mulțumim, domnul prefect! Mulțumim! Mulțumesc și colegilor primari care au fost astăzi alături de mine aici la sărbătoarea comunei, consilierilor județeni, domnului deputat Marin, și tuturor celor care au fost prezenți aici, tuturor cetățenilor din Jitia, din comunele vecine, de oriunde au fost. Românilor de pretutinde. Să ne vedem tot mai mulți și mai împliniți și anii viitori. Că tot facem pentru 1 octombrie la Roma, ziua vrâncerilor de pretutindeni sub organizarea domnului Alexandru Neacșu, un vrâncean de vază, acolo eveniment patronat de ambasada României la Roma. Să dea Dumnezeu să fim sănătoși și să ne vedem și în 2024. Vă mulțumim! Mulțumim frumos! Doamne ajută! Sănătate! Sănătate! Mulțumim frumos tuturor celor care ați stat până la această oră, la spectacolul nostru. Dragii mei, acesta a fost Festivalul Folcloric Poiana Negari, ediția cu numărul 54. Mulțumim frumos! Mulțumim frumos tuturor pentru prezență, mulțumesc frumos colegului meu Virgil Andronescu pentru că a filmat și a transmis în direct ceea ce s-a întâmplat aici, mulțumesc Centrului Cultural Vrancea pentru că ne-a asigurat sonorizarea și a organizat așa de frumos prima parte a evenimentului, vă mulțumesc tuturor, aici a fost o muncă de echipă, mulțumesc, să ne vedem cu bine la anul! Así que atrevemos.